Îl lăsăm pe Vlad în treaba lui și dumneata... Stai, stai, nu te mișca, stai acolo. Flavet, ești pregătită? Contează. Doamnelor și domnilor, la Neața, pentru că nu mai sunt bile de la Sala Palatului pe 13 martie. Mai sunt? Foarte puține. Sunt două, trei bilete și le cumpără gașca de la Neața, dacă nu ajungeți voi înainte. Să vedeți pe Delia altfel. Pentru că o prindem rar în combinația asta cu un om care poate să spună despre ce este vorba și cu ea, care e Delia de la X Factor. Începem provocarea cu Amnam. Amnam, facem? Facem, aplauz. Mama. Mamelor din lumea întreagă, eu vă dau un singur sfat. Nu lăsați copiii pe stradă din cauza la un bărbat. Deci, am niște întrebări la care trebuie să răspundeți cât se poate. De sincer, am sau... Hai că am văzut ieri la bănică, știu. Treceți la întrebări, zi. M-am uitat la colegul, mă uit de fiecare dată și la voi, mă. La bănică te uiți? Și la Horică. Și la Horică te uiți? Da. La prezentator, ce nu se uită, bă. Da, mă, nu. Bă, de 4 ani de zile portar la X Factor, nu ți-a întors odată privirea. Am venit, am zis că era visantă, că pică pe jos de frumoasă ce e, că-i pupaia și degețelele ei. I-am zis în tot felul, am zis, Delione, pentru mine ești... Nu vreți să știți ce am spus? Da, dar odată Dani mi-a spus că am freze de ciocănitoare și de atunci s-a rupt lanțul de iubire, clar. Ca să înțelegi de unde se trage toată, da? Dar de ce să plătesc eu mereu pentru că șeile lui? Păi trebuie, sunteți... Pentru că unul e Răzvan și Dani. Dragile mele. A distrus tot glemul. Da. A dat cutiva în balpă. A dat cu... Poți să zic că ai freze de... Ce freze de ciocănitoare ai? Păi și cum să mai spui divă? N-ai cum. Dani, ce faci, Dani? Mi-a scăpat, dar eu mă gândeam chiar la ciocănitoarea Woody, care este o tipă foarte drăguță, da. Și eu chiar am... Ți-o putut... doresc! Zic cu am și cu n-am, ia. Am și cu n-am. Da. Doamne, dacă făceam videoclipul ăsta, bă, bun o video ăsta, dar suferă săracul de ce suferă în perioada asta. Dani, Vlăduț, Vlad, fiți atenți. Puberul e groasă. Am sau n-am? Provocarea de la Neaț. Niște întrebări. Sunteți pregătiți? Flavia, Delia, am, n-am făcut... Sex. Dragoste. Șnițele. Am, n-am făcut pipi în locuri publice. Bă, cine nu, dacă nu face nasol pentru tine, nu știu. Dai să vedem cât ești de sincer. N-am făcut pipi în locuri publice cu Răzvan și Dani de față. Nu m-ai inspirat, nu m-ați inspirat. Crezi, dumneata? Bă, dar cum am sărit de la una la alta. N-am citit Biblia. Așa. Cred că nu-mi dau seama nici. Da. Mai mult așa. O carte neagră. Mai bine să fiu mai mult decât sinceră decât să fiu puțin. Are o cruce așa pe ea. Nu vă faceți griji. O să sărim un pic, că nu pot, că mi-ați băgat asta în... O să sărim la a patra întrebare, dacă se poate. Mulțumesc. N-am jucat poker pe dezbrăcate. E la fel de prostă așa. Nu știu să joc. Nici chiar eu. Nu știu. Nici eu. La cărți sunt praf, nimic. Nu mai știu nici Macao, nici Popa Prostă. Stai, mă, n-ai jucat că nu știi, dar ți-ai fi dorit sau care-i treaba? Ai că n-am jucat, dar măcar dacă m-a dezbrăcat, asta vrei să mă întreb? Nu, n-am jucat. Cum? Doamne, iartă-mă să ajung să mă... Dar n-am jucat. Păi, dacă nu știi ce te-ai băgat. Ne întoarcem la întrebarea numărul 3, că văd că am făcut o obsesie. N-am făcut pipi în piscină. Ce ai făcut? E bine? Nu, e bine așa, crede-mă. Mai mergem. Lasă așa că... Băi. Sincer. Nu, Delia. Nu. Delia! Da, piscina era în mare, da, dacă nu era. Exact. Nu era în mare, deci nu. Nu, n-am. Nu, nu se face. N-am făcut pipi în mare. Am! Da, a zis în piscină, nu e capcană. Nu, în mare, da. A schimbat acum întrebarea, dar acolo scrie... În mare! Am! Vreau să vă concentrați un pic.
să luați concursul ăsta în serios. Michi, pune-mi și mie o muzică, dăm ceva... Michi, dăm ceva... de quiz show, de... suspans. Suspans. Ai avut ieri ceva suspans. Bă, sunteți pregătite? Sunați-i pe ăștia de la ziare, că și-au făcut ieri jumătate de ziar. Au și până acum ce să scrie. Michi, dai drumul, dai la manivelă. Mamă, e analogic ăla. Netul e analogic la noi. Dă-i tare. Amnam a dormit în timp ce făceam sex. Nu, fraților! Cum să adorm? Nu înțelegeam. Pe bune? Nu. Hai, mă, dă-o acolo de treabă, dar... Nu știu ce-am scris, mă. Dar cine a doamne? Băi, știi că o femeie scrie asta? Dar cine a pus întrebările? O femeie! Nu, eu cred că Dani l-a pus. Ieri Dani l-a pus. Amnam de... Eu am fost ieri. Eu ieri m-am ocupat și nu l-am întrebat pe Ștefan lucruri despre care știam deja. Hai, mă, ce? Ce-am zis? Ce-ai zis? Ai gândit cu voce tare. N-am plâns la filme de dragoste. Am îmbocit. Am plâns și la o reclamă. Concentrați-vă la întrebarea asta. N-am... A dormit făcând sex. Ai mai zis-o? N-am. Dar nu mai spune la televizor asta, Răzvane. Făcând dragoste e suficient. Nu mai face nimeni dragoste pentru că s-a mai făcut. N-am fost agățată de o persoană de același sex. Să mor. If you're pretty, you're pretty. N-ai ce să faci. Și rămânând cu paletele așa, n-am adormit făcând sex? Nu. Răzvane, te întreabă publicul, ție ori ți-e somn, ori vrei să afli ceva? Te învârți în jurul fernei de... Da. Stai că mai e ceva? Bă, e ultim, fiate, nu e pe listă, dacă răspundeți bine, dacă nu, nu. Flavia, cu Flavia ne știm de la primul sezon de X-Factor, dar lucrăm la Neața de 2 ani, cu tine ne știm de 4 ani și că facem și X-Factor 5. N-am făcut sex în timp ce mă gândeam la Răzvan sau la Dani. Bă, sincer. Dar dacă răspunde nu sincer, cu, de în timp ce mă gândeam la, nici nu cu, că asta scade din prima, n-aveam nicio șansă. În vis se pune? Păi... În vis? În vis. Eu am avut o perioadă în care mă gândeam la Brenciu. Și mai bine. Dar nu pot să zic, era pe sistem nervos, nu era de... Băi, după rubrica asta, ori ne promovează și ne măresc salariul, ori ne dau afară. Dragii mei, aceasta a fost provocarea N-am cu Delia Matache, un om pe care te bazezi după cum vezi. Gata, Michi, putem schimba melodia. Mulțumesc! Delia, umple sala Palatului, e un pariu pe care fiecare artist din când în când îl face. Înscrie Vigia pe Facebook, ci că te rog zi Deliei să spună de albumul cu GSP pe 5 martie. Se lansează albumul cu GSP pe 5 martie. Bă, norocul nostru că știm tot staff-ul, că dacă nu, asta nu anunță nimic. Ei nu știe cum o cheamă. Dragii mei, înainte de pauză vreau să fac o precizare, că tot e Delia aici și am deschisă cutia Pandorei cu Diva. Ca atâția alți termeni, cuvântul divă, eu sunt mai măsură să vorbesc despre asta. Ce vorbești, mă?
Și-a pierdut din... Retrag oașcă. Și-a pierdut... Fă ce vrei! Cuvântul divă și-a pierdut din conotații și mai ales din greutate de-a lungul timpului, din mai multe motive. A apărut diva de la Izvoran, da, Monica Columbeanu. Au apărut divele de la Capatos, le vedem și acum în ziare. Ăștia pe la Wowbiz spun divă și la mâța unui fotbalist. Nu știu, dacă are sfârcuri, indiferent de câte are, o fac divă, e clar. Trebuie să înțeleagă și redactorii că există Dex, Dex Online, există Webster, există Enciclopedia Britanică, poți găsi cuvântul divă de oriunde. Nu mă pricep foarte tare, am dat și eu un search la vremea respectivă să văd cu cine mă încurc și am aflat că încă... Și tocmai mă puneam jos pe bune. Du-te liniștit. Așa. Să știți că dacă persoana nu are nicio legătură cu apărutul pe o scenă, cântatul în fața camerelor, corect, aparatelor foto, dacă nu cântă, nu joacă și nu are nimic în legătură cu artisticul, nu este considerată divă. Nicio legătură cu felul cum arată, poate fi o divă foarte urâtă, bătrână, tânără, chiar nu contează. Dar legătură cu artisticul. De asta ne place să spunem divă, pentru că tu, pentru ce înseamnă în România, ești, adică aveți și voce, aveți și cu flautul, aveți și talente nebănuite la capitolul modă și nu în ultimul rând, vă place scena. Păi... Ele ziseră așa cu paleta că se gândiră la noi în timp ce e cu alții. Da. Dar n-a zis la care dintre noi.